Bine ați revenit la un nou vlog, sau mai bine spus un nou sex vlog. Vlogul începe de pe data de 1 decembrie și se termină astăzi, 7 decembrie. Filmez acest videoclip astăzi pentru că nu am avut timp să-l filmez în prima zi și acesta va fi începutul, în care vă voi spune ce se va întâmpla în acest vlog. În primul rând vom merge la București. Va fi un vlog total diferit de ce am făcut până acum. În primul rând pentru că va fi petrecerea de ziua mea. O țin la București pentru că aparent acolo am cele mai multe cunoștințe prin prisma noilor proiecte din care fac parte. Ziua mea de naștere este pe 6 decembrie, împreună cu ziua mea de nume și putem adăuga și Sfântul Andrei, e 3 în 1, dar am ales să o fac pe 1 decembrie pentru că, fiind în timpul săptămânii 6, nu era confortabil pentru nimeni. Așa că cea mai bună variantă a fost să o fac pe 1. Deci asta se va întâmpla în prima zi, în ziua de vineri. Sâmbătă și duminică vom avea niște filmări și anume pentru un proiect din care eu și Eduard suntem actori. Este un proiect despre educație sexuală, singurul din România, și este realizat de Ovidiu Iacob. Deja am filmat în jur de 9 episoade, unele sunt deja și postate, deci dacă doriți să le vedeți, le găsiți pe pagina lui Ovidiu, o să vă las link-uri și tot ce aveți nevoie. Iar luni o să mergem la un podcast. Și am ajuns și la lui. Unde? Facem podcast. Găzduit de cei de la lui, unde vom vorbi despre începuturile mele în domeniul adult și multe alte subiecte din această sferă. Da, eu nu mă așteptam, am fost luată prin surprindere. După ce am fost la podcast, ne-am întors acasă și am mai filmat câteva frânturi pe acasă. De exemplu, am împodobit Bradu. Și cam atât, vă las să vedeți ce se întâmplă în acest vlog. Vă urez vizionare plăcută, sper să vă placă. Îți intră pantalonii, îți intră halatul între buci. Nu e intrat între buci. Ba da, un pic. Nu, îți doar bucile mele, care așa se văd. Nu, că mi-l strângi. Ar fi mai fain dacă ai apărea mai despre filmul, știi? E vlogul tău. Aici avem bagaje. Și aici iar bagaje. Și am mai dus o parte și sus la Ovidiu. Yay! Mă rog, aici e mâncarea, da. Noi acum filmăm părți. Am început sex vlogul de acasă. Poți să filmezi, Brad, pe care l-am făcut eu. Poți să filmezi, dar nu poți Ai văzut care e luminițe să nu mă jur? El este Ovidiu. O, salutare! Ovidiu de la... Nu, tu n-ai voie să apari, că n-am... El e pe Ovidiu, pe Ovidiu putem să le etichetăm, dar Da. pe soția lui nu.
Aici este studioul Țâș Țâș Show. Da, este studioul baza Țâș Țâș Show, de aici se pleacă toate țâș țâșurile. Primul show de educație sexuală din România. Explicită, mare atenție, destinată în mod exclusiv adulților. În care noi suntem actorii principali. Exact. Și acum Laura a venit mai devreme aici. Să fac părul. Da, și după aia plecăm la ziua ei. Yay! Îmi place ciuful. Îți place ciuful meu? Mă gândeam să fac așa. Ai ceva de zis? Zic. Sunt foarte obosită. Mai îmi dau mâine impresiile că acum nu prea mai funcționez. Ok. Ok. Puțică. Da. Good morning. Bună dimineața. Neață. Le flori. Flori. Flori? Des elevi. Elevi. What? Nu știi TikTok-ul ăla? Nu. Le flori. Flori. Des elevi. Elevi. Nu? Băi, nu mai îmi băga prostii în cap. Serios acum. Trebuie să auzi TikTok. Nu, vreau. Cum te simți? După o noapte de petrecut? Foarte obosită. Te-ai distrat? Care-s minunat pe cameră. Da, sunt convinsă. Tutto bene. Micul dejun al campionilor. Cum crezi că arăt așa bine? Mult în almete cu pâine din cheflă Carrefour. Da. Să mă și până nu iasă pupă. Așa, bun. Voi stați la masă, este anul nou, sunteți fericiți, ați avut un an plin, ați avut multe bucurii, multe return-uri anul ăsta. La un moment dat tu pui mâna așa pe masă, stai așa și tu întinzi mâna, o mângâi pe mână așa, veniți, vă apropiați, vă sărutați un pic aici, mai beți un bucurel de sucurez din asta să luați vitalitate, după care te dai frumos în spate, dai scaunul în spate și o iei și o inviți la dans. Și ai dansați. Dansați. O apleci și o săruți. Pasional, știi? După care, ușor, ușor, acțiunea va, când dansați, să veniți ușor, ușor, când simțiți voi că este momentul, dar nu stați foarte mult, o aduci aici și o pui la perete. Și de aici încep și te bucuri de corpul ei. O săruți pe gât, îi dai cămașa la o parte, o bluziță la o parte. După care,
o dezbraci de tot, o să rupi pe sâni, ea te dezbracă la șliț, să-ți dă șlițul jos și după facem cut. După partea asta o să trecem pe canapea. Dar asta e doar intro-ul. Te bucur de Umblă puțin cu mâna pe spatele lui, Laura. Mângâie el puțin. Bun, un scurt rezumat de aseară și până astăzi. Am stat la petrecere până la ora 2. Ne-am distrat, a fost super fain, am dansat până nu mi-am mai simțit picioarele, spatele, nimic. S-a făcut karaoke, ne-am super distrat, scurt. După aia ne-am dus la Ovidiu, ne-am pus la somn pentru că eram rupți în gură. Și a doua zi am fost la cumpărături, iar apoi am venit să filmăm și asta am făcut toată ziua până acum o oră, cred. Aici este o oglindă, iar aici este un set de la Nala și pe ăsta l-am desfăcut deja. Ținere, o bijuterie. Ăsta. E un portfar cu L. Wow. De la Laura. Drăguț. Mi place. Bine, nu e ca și cum nu le-am ales eu. 3 hours later. Faci. Filmez rutina. Spune-ne mai multe despre rutina ta de seară, pentru față. Mă demachiez dacă sunt machiată pe timpul zilei. Apoi mă spăl pe față cu un gel de curățare de la farmacie, special pentru tipul meu de ten. Apoi îl dau cu apă termală. După ce se uscă apa termală, îmi dau un ser care conține vitamina C. Adică asta? Nu, cele de înainte. Vitamina C, niacinamide și puțin acid salcilic. Good morning. How did you sleep? Puțin și târziu din cauza ta. Stai că sunt plăticită. Mai zi o dată. Nu mai repede astăzi. Sunt copilul, târziu am născut la semafor. Bine, actually chiar m-am născut la semafor. Da, te-ai născut la Mă rog, semafor? nu știu dacă era la semafor, dar am născut în ambulanță. Da? Da. De asta îți place să fii plimbată. Da, practic m-am născut în mașină. Dacă nu am cu oglinda asta împuțită? Uite un aspect la care mai o femeie se gândește. Ia uite o video. Cine s-a spârgit acolo? Eu. Cred că periuțele noastre. Asta am fost eu, că eu când mă spăl pe dinți. Zboară. E un fel de țâși. E sus-țâși din gura mea, da. Păi și cine știa de oglinda? Cine a stropit? Cine a observat?
Păi dați-mi cu ce să șterg, cu ce vreți să șterg? Deci, care este trucul să arăți așa bine la prima oară? Îmi împletesc părul? Dăm cu el împletit? Doar cu părul împletit și te trezești așa cu el? Da. Wow, this is magic. Da, bun venit în lumea femeilor. Și nu te mai dai cu nimic pe el? Nu. Nu? N-ai pus pe el niște suc de portocale acum? Pe Nu. păr? Nu? Nu. Ce urmează? Mergem la un podcast. Ceva nou, n-a mai fost. Ok. Ok. Bine, ne pregătim să mergem la podcast, am strâns bagajele. Este dezordine ca întotdeauna. Yay! Mai avem un pic, ne urcăm în mașină și plecăm. Yes. Și am ajuns și la lui, unde Facem podcast. și așa ne-au întâmpinat băieții ăștia. Sunt câteva sute de mii de dolari acolo, i-a uitat cineva, i-a pierdut. Niște cafea, niște apă, plată minerală. Se poate și fuma aici. Minunat. Dacă nici noi nu mai oferim ospitalitate, Da, chiar. atunci cine? Ați văzut că prin ea se ia un unghi larg, 13 mm. Așa. Mhm. Mai că o dată. Eu nu mă așteptam, am fost luată prin surprindere. Adică vreau să cred că lumea e bună și nu o să întâmpin astfel de chestii, dar la primul videoclip viral am fost dezamăgită. A fost acel gen de videoclip care și-a viralitatea din hate? Da. Adică oamenii care comentau lucruri cu hate. Algoritmul făcea în așa fel că le prezenta și mai multor persoane care ar putea să dea în continuare hate, care are talentul acesta, algoritmul. Și acolo te uitai la, cred că sunt aproximativ câteva mii de comentarii cu hate, dar de la hate la atac la persoana ta din punct de vedere fizic. Și Da, eu în acel moment nu purtam aparatul dentar, iar pentru mine asta a fost o insecuritate destul de mare și dând un fix acolo, plecăm din București, mergem acasă, e ora 7, am fost la podcast, apoi ne-am mai întâlnit cu cineva și acum pornim spre casă. Abia aștept să văd cum o să iasă podcastul, a fost super fain. o să-l postăm pe OnlyFans. Da. Și poți să fii și pe YouTube. Da, corect. Da, pentru cine nu se uită pe YouTube, o să-l postăm și pe OnlyFans. Să fie. Ce faci? Ia un close-up Cu? cu nasul tău. Bă, Nasul tău mare. tu ai nasul mare. Arată nasul mare. Tu ai nasul mare. Arată nasul tău Nu. mare. Haide. Nu. Tu ai nasul mare. Nu mai mare decât al tău. Ești urât. Că mă uit la tine prin curaj. Hai la somn. Vezi? Baby? Așa, bombează fundul ăla un pic. Aha. Nice. Ce faci?
Nu este intuitiv ceva. Nu dau seama, pare că culești cartofi. Da, din brad de Crăciun, altul de cartofi. Ah. Faci bradul de Crăciun Doar îl scot. și după aia? După aia am papăreți și îl las acolo, până mă hotără să-l pădăresc. Ah, nu-l porobești în seara asta. Nu. Mai am o grămadă de treabă. O ți-ai harnică. Da. Bine, uite. Hai, pa! Arată minunat. Ce? Arată minunat. Da. Felicitări. Mulțumesc. Poți să-l las așa? Da, Da? da. Ok. Dulciuri să pui în el. Da. Ca să le mănânc, nu? Da. Am început să împodobim și bradul. Am început să-mi podobesc. Da. Vrei să stăm mai în aceste spații. Excuse me, you are from Russia? Yes. You are a Russian girl? You are cold? Yes. Baby, it's cold outside. Hai odată. O să nu-ți auzi nimic. Uite, spălă. Este Foreo luna 4, ultimul. Cel mai fain și cel mai mare și cel mai șmecher. Da, păi